cum am rămas. Da, cred că să plec eu un pic de acolo. Și gata, pentru că nu o să se spere nimeni, nu o să mă vadă absolut nimeni. Pentru că o să mă, normal, o să furișez un pic. Asta îl pun eu undeva la final. Așa. Asta. Așa. Oricum acolo nu să am ce să fac. O să iau și eu vreo prietenă pe acolo. Acolo cu mine. Așa, nu știu pe cine să iau, o să văd. Am câteva produse. Cum o să termin și cu rujurile. Mâine chiar nu știu cum să mă îmbrac și cum să mă machiez. Mâine cred că nu mă machiez, așa mă duc. Cu fața mea normală. O să-mi fac ăsta. Că o să-mi fac părul pe așa și îi las pe spate.